Foxes on the beat. Intru, joacă și deschid un sar drop și rupe beat. Ce să vezi că sunt la coadă, deschid un sar drop, aștept grămadă, yay. Intru, joacă, deschid sar drop, dar tu nu dai star drop, îmi dai direct drop. Vreau și eu un schimb pe col, dar tu îmi dai direct un schimb pe broc. Dă-și mie un star drop, dă-și mie star drop, că vreau să deschid un drop. Vreau o minge basketball, de mâna în frunte ca să deschid un tol. Dă-și mie un star drop, să-mi pice direct drop. Dă-și mie un bis drop, vreau și eu direct un mega box. Intru, joacă și deschid un star drop și sar pe rit. Arunc tempo în aia, arunc beat-ul, arunc direct tot ce simt, tot ce e ritmul. Yay. Da, bro, am deschis un star drop, gen. Mi-a picat ceva interesant, dar nu mi-a plăcut la aruncat la come, gen. Efectiv am aruncat la come. Joacă și deschid un star drop și sar pe rit. Îmi dai direct star drop-ul, dau rit și deschid star drop. Star drop-ul este al meu, tu nu pui mâna pe el că este al meu. Și pot să zic că e mai eu, dacă vreau doar să mă încep, vreau eu. Intru, joacă și deschid un star drop, arunc tempo-ul, ritm. Îl arunc direct în aer, îl arunc direct și pun pe gheață frigider. Adică fac star drop-ul frigider, înghes până deschid, yay. Înghes star drop-ul, îl deschid și apoi ce să vezi, că plică se îndipărit. Mi-a picat o legendară, am aruncat-o la gună că nu era rară. Gen era una slabă care am aruncat-o direct tarbă. Dar, vezi, am făcut un star drop, gen, l-am pus în frigider și a înghețat. What? Cum să înghece un star drop? Gen, explică-mi fenomenul, cum să înghece un star drop. Hai, v-am pupat.